Așa cum am promis, revenim cu o filmare. Sunt la jumatea pistei. Asta e pista, cam așa arată pista. Perfect. Din loc în loc sunt foișoare. Am oprit și noi la un popas. Da? Avem și în partea asta. Frumos. Planca de brăduți. Vremea e superbă. Pădure. Deci asta e pista de biciclete, iar aici este alee pietonală. Da? Coșuri de gunoi. Suport pentru biciclete.